Ce propuneri vin din partea întreprinzătorilor referitor la noul program de competitivitate, programul 2014-2020, care este cel mai important pentru mediul de afaceri? În primul rând, trebuie să salutăm aprobarea programelor din ultima perioadă. În al doilea rând, cred că trebuie imediat să dăm drumul la liniile de finanțare, pentru că finanțările europene sunt așteptate de către IMM-uri. Finanțările europene reprezintă și au reprezentat și perioada 2007-2013 o alternativă viabilă pentru IMM-uri, dată fiind rata mică de finanțare a băncilor în România și faptul că peste 90% dintre companiile românești se autofinanțează. Atunci, fondurile europene vin ca o gură de oxigen, în general. Dacă vorbim de Programul Operațional de Competitivitate, Patronatul Tinerilor Întreprinzători a făcut deja o serie de propuneri transmise către Ministerul Fondurilor Europene, propuneri care se referă la infrastructura de cercetare, la spin-off-uri, la cercetarea prin intermediul cercetătorilor atrași din țară sau din străinătate și la instrumente financiare. Dacă e să luăm pe fiecare în parte, exemple concrete ar fi faptul că noi lucrăm foarte mult cu ceea ce înseamnă companii din IT care anul trecut a adus în PIB 5,1% egalul agriculturii și în agricultură s-au băgat foarte mulți bani în perioada anterioară programatică și se bage în continuare. Deci IT-ul are nevoie de susținere în ceea ce înseamnă Programul Operațional Competitivitate. Cercetarea, dezvoltarea, inovarea în IT sau cu precădere în IT trebuie susținută. Și atunci dacă prin ghidurile de finanțare pui condiționarea ca antreprenorul care aplică pentru un astfel de program să dețină, de exemplu, un brevet, ceea ce în IT nu se aplică, în IT se aplică cel mult un drept de proprietate intelectuală. IT-ul e un domeniu extrem de volatil, extrem de dinamic. Dacă obligăm un antreprenor să aplice pentru un brevet, ceea ce înseamnă în medie 3-5 ani de zile, cu siguranță altcineva va face o idee fără niciun fel de brevet, fără niciun fel de proprietate intelectuală, într-o altă parte a lumii și atunci cred că pierdem startul. Deci noi cerem să putem pune în ghiduri și acest concept de drept de proprietate intelectuală pentru a susține IT-ul. La fel, ceea ce înseamnă spin-off-urile. Spin-off-urile nu trebuie să fie ca urmare a unei cercetări fundamentale dintr-un institut de cercetare sau dintr-o universitate și la fel să dețină un brevet. Spin-off-urile pot veni și din companii românești care au inovarea în obiectul de activitate și doresc să se diversifice sau doresc să rupă o parte din activitatea lor și să o externalizeze către companii așa numite spin-off sau companii noi, ale propriilor angajați, ale altor clienți și așa mai departe. Și aici, la fel, trebuie să le dăm drumul la toate aceste tipuri de instrumente, fără obligativitatea cumva demodată a ceea ce înseamnă cercetarea, așa cum o știm cu toții, cercetarea fundamentală venită numai din institutele de stat sau din universități. Nu. Inovarea înseamnă o valoare adăugată proceselor așa cum le făceai anterior. Dacă adaugi ceva inovator, e o valoare adăugată. Și atunci trebuie să dai drumul și astfel acestor tipuri de companii. La fel, cercetătorii. Eu cred că trebuie să ne concentrăm pe două categorii. În primul rând, nu cercetătorii din străinătate trebuie să fie targetul nostru, ci cercetătorii români pe care noi riscăm să-i pierdem plecând în străinătate și să avem aceste tipuri de finanțări pentru a-i ține în țară. Și doi, nu numai cercetătorii clasici, veniți din mediul universitar și din mediul de cercetare. Cred că și cercetătorii din mediul privat, nici nu știu, nu există un concept similar pentru cercetător în mediul privat, ci oamenii care inovează, oamenii care lucrează, exact, inovatori, mai degrabă. Le putem spune inovatori, exact. Concept e foarte,
de substanță. Cei care inovează în mediul privat, fie din țară sau din străinătate, să putem să-i atragem în astfel de proiecte. Eu am dat exemplu foarte plastic al faptului că dacă noi l-am invita și ar exista o cheltuială eligibilă în cadrul unui proiect pe fondatorul Facebook să vină să țină o conferință în România în fața sute de antreprenori din IT, cred că valoarea adăugată ar fi uriașă față de un cercetător care poate veni și lucra un an, doi ani sau n-are importanță, iar produsul lucrului său să fie neaplicabil în business. Deci mai degrabă să ne concentrăm pe inovatorii care au dovedit ceva în viața reală în business. Sau să le dăm și lor posibilitatea să intre, nu trebuie să ne concentrăm într-o direcție sau altă. Instrumentele financiare 2014-2020 sunt extrem de importante, ca urmare a ceea ce am spus și anterior. Dacă băncile nu dau împrumuturi, dacă companiile românești nu se califică dintr-un motiv sau altul pentru diverse tipuri de finanțări, atunci finanțările europene trebuie să creeze acel echilibru, pentru că sunt, vorbim de granturi, vorbim de bani europeni care nu se mai dau înapoi și atunci ele trebuie îndreptate în direcțiile complementare, în care finanțarea clasică nu se îndreaptă. Și atunci sunt o serie de instrumente aplicate și de alte țări. Eu am luat exemplul Israelului ca instrumente financiare pentru construcția unor fonduri de capital de risc, în care statul preia riscul principal și alături vine și un privat cu un risc minim pentru a crea cât mai multe fonduri de susținere și de dezvoltare IMM-urilor. Aceste tipuri de fonduri având avantajul că ele sunt de tip revolving, adică banii odată introduși în economie, în sistemul antreprenorial, ei se vor întoarce în mod continuu și vor deveni ca o roată. Dacă există o dezbatere și la nivel european și global asupra oportunității granturilor sau fondurilor de investiții de tip revolving. Eu cred că încet, încet trebuie să ne îndreptăm spre ceea ce înseamnă fond de investiții, pentru că dacă cu un grant ajuți o companie și banii respectivi rămân acolo în compania respectivă, cu un capital de risc banii ți se întorc. Plus că responsabilitatea antreprenorului e alta, el va fi mult mai atent în ceea ce înseamnă cheltuirea banilor, pentru că nu va fi un grant, ci va fi un tip de împrumut pe care el trebuie să-l returneze la un moment dat. Și atunci va fi mult mai atent cu dezvoltarea business-ului într-o viteză mai accelerată. Instrumentele astea trebuie să le avem în economie. 2007-2013 nu le-am avut. Alte țări, cum e Bulgaria, a avut aceste tipuri de instrumente și rezultatele sunt pe măsură. Bulgaria s-a poziționat deja ca un mini-hub regional pe ceea ce înseamnă domeniul IT-ului și startup-urilor prin două fonduri, unul dintre ele denumindu-se Eleven, celălalt nu mai știu exact denumirea, din Jeremy, ceea ce putem să facem și noi. Nu s-a făcut în perioada anterioară, dar nu, cred că nu trebuie ratată perioada 2014-2020. Ce se întâmplă cu fondurile structurale, cu sumele neutilizate din fonduri? Dacă credeți că se mai poate face ceva cu anumite programe, cu anumite componente, unde au rămas fonduri neutilizate, cam la ce dimensi, cam la ce, despre ce valoare am vorbit și ce se mai poate face mai să nu mai nouă până la finalul perioadei de program? Eu cred că, în primul rând, ceea ce trebuie să facă de urgență Ministerul Fondurilor Europene, să facă o scanare a tuturor programelor și a tuturor axelor și să vedem exact unde sunt bani și despre ce sume vorbim, pentru că dacă orice zi trecută e o zi pierdută, dacă timpul trece, nu mai avem timpul implementării unor proiecte. Sunt sigur că există economii în zona POSDRU, în zona POR, în zona POSCC și atunci, sau chiar în zona POAT, discutam anterior, și atunci cred că tipuri de proiecte de scurtă durată, de a da posibilitatea unor beneficiari să implementeze proiecte. Aveam exemplu anterior interviului nostru a unui tip de proiect care să sprijine aplicanții pentru 2014-2020, proiecte din POAT. În POSDRU, la fel, există
proiecte pentru zona de educație, care pot fi implementate, pentru că se implementează ușor. E un grup țintă care se poate atinge ușor. Educația e funcțională, să aduci și elevi și studenți, e foarte simplu. Trebuie să se uite în fiecare parte din aceste programe. Eu când am fost ministru am implementat programul locurilor de muncă subvenționate. Trebuie văzut și acolo ce grad de utilizare au. Deja erau semnate contracte pentru 1200 de oameni. E o întrebare publică care trebuie adresată. Ce se mai întâmplă cu locurile de muncă subvenționate? Câți mai beneficiază de aceste locuri de muncă subvenționate? Ce grad de absorție avem și spre ce anume se merge? Cred că pentru fiecare program și proiect în parte trebuie făcută o scanare imediată și să nu se pierdă acești bani. Pentru că dacă se pot lansa încă o dată proiecte punctuale, țintite, de scurtă durată. Cum condiția să-și evalueze? Eu nu cred că evaluarea ar trebui să constituie o problemă atât de mare, pentru că există exercițiu a 7 ani de zile în care s-au evaluat foarte multe proiecte și atunci n-ar mai trebui să mai existe aceste impedimente.